Am auzit și eu că se vorbește. Să vedem. Eu momentan sunt la Botoșani, sunt bine, vreau să stau focus pe fotbal și ce am de făcut aici și vom vedea dacă vine ceva. Inclusiv mare scriitorul, chiar și patronul Valeriei Stimene, deja te văd, Milian Dollar Boy. Nu te discută mai jos. Da, mă bucur că spun asta, înseamnă că sunt mulțumit de mine și eu sper să continui să cresc în continuare și să devin mai bun. Ți-a fost greu atunci a început, că n-ai prea jucat acum sezonul ăsta? Da, până la primii 6 luni când am venit nu prea am jucat. A fost și timp de adaptare, când am descoperit țara, campionat, antrenor, Marius, care puțin special. De ce? Așa, ca caracter, ca atitudine, e diferit de ce am avut până acum în Franța. Mult mai direct, mult mai așa, mai e și mai apropiat de jucători, dar e mult mai direct. Deci nu, cumva vă ajută, nu e distanță între noi și el. Vă ajută chestia asta? Adică tu simți ca tânăr jucător? Eu, cu caracterul meu, mă ajută, n-am probleme. Adică e ceva bine pentru mine. Antrenor cu caracter așa... Deci face și că e un antrenor care dă credit tinerilor. Adică nu se ferește, deși joci o poziție unde se poate greși ușor. E tot vizibil. Da, nu, a avut tot timpul încredere în mine. Mi-a și zis că stai liniștit, că îți va veni și ție șansă, ție timpul. Eu am muncit în continuare și... Uitați-vă că acum a avut dreptate, mi-a venit și mie șansă, chiar sunt bine, sunt într-un moment bine și mă bucur. Ai vreun campionat preferat unde ai dat atunci? Nu neapărat, eu mi-ar place, bineînțeles, să ajung într-un top campionat, Franța, Germania, Spania, Italia sau Anglia, ăsta este visul meu. Dar ce crezi că ți se potrivește așa ca stil de joc? Par de stil britanic, ce puteam să vedem. Britanic? Da. Da, mi-ar place foarte mult, pentru mine e cel mai bun campionat din lume. Idolei? Am idol, să zic, dar eu, pe postul meu, întotdeauna am admirat Sergio Ramos și Thiago Silva, care sunt foarte buni și cred că sunt cei mai buni.